Salutare! Aici avem un măr care are în jur de vreo 12 ani. Vede cât este de gros. Anul trecut în primăvară nu am putut să-l tai, adică nu am fost acasă. Când am avut timp de el, deja avea flori în el și pleca să răstare rău în el. Și ăsta este al doilea an. Acum 2 ani a fost tăiat, anul trecut doar nu a fost tăiat. Și ia uitați-vă cât de mult s-a îndeșit acest măr. A, uite ce e în el. Aproape că nu mai trece nici pasărea prin el cât s-a făcut de des. Are foarte mulți lăstari care au plecat de la mijloc. Uite ce aici la mijloc, nu ne putem băga. Ia uite. Foarte mulți lăstari. Lacomi, cum se zice la noi. Ia uite. Toți aceștia sunt lacomi. Ne apucăm să-i facem o tăiere. Să scoatem tot ce este în el. Să rămână doar ramurile, cum sunt astea, cum sunt ale din partea altă, ăștia mai groase, toate care merg pe exteriorul pomului. Adică, cum se mai zice la noi, la ramurile ăștia mai groase, aceste ramuri pe care lăsăm doar ramuri care o să ne facă rod și în rest toți lacomii aceștia o să-i tăiem. Uite cum a dat, degeaba a fost tăiat chiar din margine și tot a avut noduri și de unde e nod pleacă lacom. Uite cum este și aici unde este acest lăstar, tot așa a fost un nod ceva și uite a plecat în el lăstar. Pleacă cum sunt nodurile acestea, pleacă lăstar după lângă ele. Adică au fost crengi, le-am tăiat, s-au vindecat, aproape că nu se mai văd, dar uite în timp pleacă lăstari. Să ne apucăm de treabă, să încercăm să dăm jos din el, care are foarte mulți lăstari și de 1 an și de 2 ani. Adică dacă anul trecut nu a mai fost tăiat, acum automat ăsta ar fi al 2-lea an. Anul trecut la 1 an nu l-am mai tăiat. Să ne apucăm de treabă și să vedem cât de mult putem scoatem din el. Pentru că dacă nu scoatem acum, mugurul, uite-l deja. Uite. Începe să bumbească. Și ia. Deci începe să bumbească. Și o să lăsăm doar lăstarii ăștia care au muguri de rod pe ei, care nu au și ne merg în interiorul pomului. O să-i tăiem și cei ce se suprapun cu alte crenguțe care vrem noi să le lăsăm, cu alte ramuri, îi tăiem. Cum ar fi ăsta, crește sub altă ramură, o să-l tăiem pentru că se duce spre interior. O să vedeți pe parcurs ce putem să dăm jos din acest măr. Și cum vă spusei, ne apucăm să îl tăiem deoarece la noi s-a încălzit vremea de ceva timp. Deja e păcat de el că muncește prea mult, adică se forțează mult să bage sevă pe toate crengile.
cel puțin noi din acest măr, cred că 2 brațe, 3 brațe de crenguță o să le dăm jos și atunci rămân mai puține ramuri în care o să meargă mai bine ceva în el. Hai să ne apucăm de treabă. Lacomii ăștia care vorbim despre ei, căutăm să-i tăiem cât se poate de ramura groasă care rămâne. Au crescut foarte mari. Exact cum v-am spus ei, nu am avut timp, am trecut de el. Și s-au făcut mari. Acum încercăm să-i luăm cât se aproape de aproape, cât se poate de aproape. Ca să nu mai dea. Îi luăm chiar de la nod, de unde pleacă ei. Să nu mai dea alții. Aici avem niște crengi care am lăsat acum 2 ani. Era mai gol la mijloc. Acum s-au dezvoltat ramurile astea care sunt mai mari și au altă modă de crenguță de 1 an, de 2 ani, care le putem lăsa pentru a rodi. Asta o să o dăm jos de tot, ăsta o să-l dăm jos de tot. Ăsta e un lacome de 2 ani, pentru că acum 2 ani nu l-am avut aici și uite cât s-a făcut de mare. Încercăm să-l tăiem chiar din margine. Uite cât e mare. Lacomii ăștia care îi lăsăm să crească, care cresc în mijlocul lui, nici nu fac poame. Pentru că ăștia au tendința să crească drept în sus. Deja, uite, în 2 ani s-a făcut de aproape 3 metri câte unii. A plecat seva în ei deja și merge foarte greu pe răstrău. Pentru că sunt foarte verzi. Ia uite, curge aproape de să plângă. Mai mărunțăm un pic cu forfica, că nu-i putem scoate de sub măr. Începe să facă lumină în el. Ia uite, și pe aici tot lacom. Nu prea e bună farfica asta de a tăia, că nu taie chiar așa de bine din margine.
foarte mari, au crescut în 2 ani. Nu trebuie să-i lăsăm de pe un an pe altul. Mai ales ăștia care sunt mai bătrâni, au putere multă. Cum vă spusei, acum băgasem în toate crengile și după ce le tăiam, se termina degeaba. Adică rămân mai puține acum și dacă rămân mai puține, o să fie și în vară, o să fie și fructele mai mari, dar și ramurile o să dezvolte mai bine, floarea, fructa o să fie mai mare, mai bine dispusă, mai bine crescută. Nu lacumii ăștia de aici, că avem aici niște lacumi care se duc în sus, dar aici vreau să las și niște ramuri care sunt pentru rod, care nu sunt lacumi. Numai aici avem lacumi. Să văd de unde îi tai și cu ce îi tai, că poate că asta nu ia departe de ramura roasă. Acești lacumi trebuie tăiați, se intersectează cu ramura care o avem aici deasupra și asta aici deasupra este ramură pentru rod. Și toți lacumii ăștia care merg spre ramuri care le păstrăm, care merg spre exterior, ăștia îi tăiem toți. Care mai are mugure mare, acești muguri care sunt pentru rod, îi mai păstrăm din ei. Să nu ne ajungă acolo sus la acea ramură. Lăsăm tot ce ne iese spre exteriorul pomului. Mai păstrăm și înăuntru în el pentru că el este mare. Ramurile acestea sunt mari, cum să mai spun ramura mamă sau ramură de schilet. Sunt destul de largi între ele și mai merge să mai lăsăm câte un lăstar mic care are muguri pentru rod în ei. Dar nu lăsăm prea mult și nu lăsăm ca să se intersecteze cu alte ramuri care ne fac rod în ele. Din câte se vede, sărării în el. Doborâm lacumii. Și uite cam așa arată mugurii care îi lăsăm pentru rod. La toate ramurile care le avem ieșite, toate cu lăstarul către exteriorul pomului. Deci toată tăietura care o facem, lăsăm lăstarul către exterior. Dacă avem nevoie de vreun lăstar ca să ne intre în interior, unde vrem noi să acoperim câte un gol, dacă avem câte un gol, printre crengi, printre ele distanța mai mare, putem să lăsăm și muguri care merge în stânga sau în dreapta, nu neapărat în exterior. Să meargă spre ramura următoare, să aibă pomul să aibă o coroană făcută frumoasă, rotundă, din jur împrejur. Din câte se vede, toți lăstarii lăsarăm să meargă spre exterior. Ia uite acum. Avem și noi frumos rădim în el. Doar ramurile acestea mari care au lăstari de rod pe ei
îi lăsăm atâta. Ia uite. Toți ăstarii care merg spre exterior, cum avem și aici sus, tot așa este din jur împrejur. Ei sunt plini, dacă se vede, de muguri de rod. Și din acestea crenguță tăiară mai puțin. El oricum este destul de mare ca pom. Tot ce ne lăsăm la ei, ne lăsăm să meargă în partea unde nu avem crenguță. Deci cam asta este, dragii noștri prieteni și dragii noștri urmăritori, cu tăierea noastră. În vară vom avea fructe foarte frumoase în el și foarte mari. Tot ce am oprit este numai mugur pentru rod. V-am spus că o să cadă din el o grămadă de crenguță. Ia uite. Deja mai adunarăm din ele. Ia uite aici câtă grămadă se făcu aici. Netăiate de un an de zile. Adică anul trecut nu a fost tăiat. În rest a fost tăiat pe fiecare an. Se vede acum cât e de rărit. Cam asta este, dragi prieteni, cu tăierea noastră la măr.